Salutare toată lumea, da, și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi îi vom face promovare lui Max și altele. Da, filmează videoclipuri super șmechere, faine, CSGO, Minecraft, Skywars, Clubul Minerilor, mai multe serii de Minecraft are. Da, și abonați-vă la canalul lui, mai dați un like, este super. Mie mi se pare că este cel mai bun YouTuber din România și chiar îmi place de el. Videoclipuri are, ia să vedem câte videoclipuri are. Are 1892 de videoclipuri. Mie totuși îmi place de el. Stați un pic. Da, și am revenit, cum vă spuneam, Max este un YouTuber super fain, super bun la Minecraft, da, și ne vedem, nu știu, voi face astăzi mai multe episoade din Minecraft, poate voi face și un live, așa că nu uitați să vă abonați la canalul lui Max, să dați un like la fiecare episod pentru că este super bun la CSGO, mai ales cel mai bun este la Skywars, așa mi se pare. Ok, și nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe sau share. Pa, pa!